apărător. Cu mult efect a sărit pe sub balon belgianul Merlie. Pică acum la marginea careului, întoarce acest balon. Sunt doi steliști. Baciu, șutează Baciu și gol! Gol marcat de Steaua în acest minut după un șut senzațional al polonezului Pavel Golanski. El este cel care s-a repezit după o cursă fulminantă pentru a primi omagiile colegilor aflați pe banca de rezervă, dar și pentru a-l săruta pe Marius Lăcătuș. Este golul pe care suporterii steliștilor îl așteptau de ceva vreme, cu emoții, după reușita din minutul 7 al lui Mihai Țăpreșan. Revedem șutul formidabil al polonezului Golanski. Încă o premieră în Ghencea, așadar n-a fost Baciu, a fost Golanski cel care a șutat de la marginea careului. Este primul gol pe care Golanski îl scrie pentru Steaua în partide oficiale. Așadar, după ce Pleșan a spart gheața...